stres, chin și durere, cei mai înțelepți și maturi ai teoreticului s-au decis să plănuiască o evadare. Unde și de ce? Într-un loc liniștit, ce să le ajute imaginația în găsirea temei perfecte pentru balul bobocilor. Cei nou înțelepți își pun în aplicare tehnicile de supraviețuire învățate, încercând să facă a lor ședere cât mai plăcută. Bă, ce bine că avem și noi în sfârșit puțin timp să ne gândim pentru bal. Frate, face și noi ceva să fie bine, ca să nu fie rău. Gata cu prostiile, găsim-ți mai niște teme? Bă! Pirați! Ei, pirați, lasă-mă, frate, în pace! Cine vrea să vadă pirați? Ceva mai amuzant, nu știu, un pirat! Nu trebuie ceva amuzant, trebuie ceva serios și elegant. Bună idee asta! Îmi dai seama că suntem a 12-a? Nu, hai! Ce ai să faci liceul ăsta fără noi? Știu! Bă, lăsați temele pentru bale, ați văzut ce boboci frumoși avem? Da! Știu! Hai să facem niște poze, să punem pe Facebook! Da! Păi, se poate fără poze de postat pe Facebook? Dergelor, am găsit cadrul perfect pentru poze. Gata, știu. Acolo mergem. Îmi fac o poză, să fac o zonă de profil. Nu e perfect. Vai, vai, am văzut ceva, am văzut ceva. Diamu, i-arăți cu genunchiul. Serios, am văzut ceva. Terminați, mă, hai să mergem să facem pozele alea. Eu prima. Hai, hai. Înarmate cu ultimele gadgeturi, mimozele sunt pregătite să surprindă împrejurările necunoscute în care vor păși. Trecuseră minute și minute și minute și pozele continuă și din senin apare o față, ba nu, două. Ar putea fi oare bobacele noastre? Și din 5, 4 au rămas. Misiunea lor poate începe acum. Cine poate salva situația, dacă nu cei 4 masculi feroce? Orice luptă adevărată începe cu un antrenament fizic ce necesită putere, disciplină și devotament. După antrenamentul fizic, contează și aspectul fizic, căci țara arde și baba se pieptă. Un aspect îngrijit cere și un miros pe măsură. Și, în final, pentru o luptă reușită, o îmbrăcăminte dichisită. Gata cu discuția făcutălor, hai să trecem la treabă. Ține cont că ne ajută echipamentul, nu ar trebui să dureze mult. Haideți să vedem dacă cei mai tineri dintre ucenicii noștri sunt pregătiți pentru misiunea propusă. Zona 51, acel loc în care orice este posibil, unde ființele extraterestre se întâlnesc pentru a dezbate modul în care vor cunoaște pământenii, s-a mutat din îndepărtată America chiar la noi, mai precis, în al nostru liceu. Se pare că liniștea poate fi restabilită doar prin experimentele din cadrul zonei 51. Reîntoarse din sejurul nereușit, mimozele savante au devenit și sunt pregătite să schimbe cursul poveștii.